Seria Regăsirea puterii interioare, superficialitatea câștigată, când aparența ia locul adevărului interior. Episodul 4. Oamenii frumoși pe din afară, dar goi pe dinăuntru. Există întâlniri care te fascinează și există întâlniri care te hrănesc. Uneori, cele două nu sunt aceleași. Acest episod este despre diferența dureroasă între strălucire și consistență, dintre oameni care impresionează și oameni care pot rămâne. De ce suntem atrași de strălucire? Strălucirea este vizibilă, este sigură pentru minte, este ușor de recunoscut. Un om care vorbește frumos, arată bine, știe să se prezinte, are ce trebuie, oferă o senzație rapidă de siguranță socială. Mintea spune, e potrivit, e valoros, e o alegere bună, dar sufletul încă nu a vorbit. Când frumusețea exterioară ascunde golul interior, există oameni care au construit totul la exterior, pentru că interiorul a rămas nevindecat. Au imagine, carismă, statut, discurs, dar nu au prezență emoțională, profunzime, capacitatea de a rămâne în vulnerabilitate, consistență în relații, nu pentru că sunt răi, ci pentru că nu s-au întâlnit încă cu ei înșiși. Cum arată golul emoțional în relații? Golul interior nu se vede imediat, se simte în timp. Promisiuni nesusținute, conexiuni intense dar scurte, dispariții emoționale, incapacitatea de a susține momente dificile. La început e magnetism, apoi e confuzie, la final e epuizare, pentru că strălucirea fără profunzime nu poate hrăni pe termen lung. De ce rămânem lângă oameni goi pe dinăuntru? Pentru că sperăm că sub mască există ceva mai mult, că timpul va aduce adâncime, că iubirea noastră va trezi ceva în ei. Dar adevărul este dureros și eliberator. Nimeni nu poate construi interiorul altcuiva. Poți iubi, poți vedea potențial, dar nu poți umple goluri care nu sunt asumate. Semnele care nu trebuie ignorate. Un om poate fi atrăgător, inteligent, admirat și totuși indisponibil emoțional, incapabil de intimitate reală, gol în momente esențiale. Când simți că tu duci profunzime, tu pui întrebările, tu ții spațiul, nu este o problemă de răbdare, este un dezechilibru de consistență. Adevărata frumusețe se simte, nu se afișează. Frumusețea reală este calmă, este coerentă, nu are nevoie să convingă. O simți în siguranță, în claritate, în capacitatea de a fi vulnerabil fără spectacol. Este mai puțin strălucitoare, dar infinit mai hrănitoare. Adevărul final, a vedea golul din spatele strălucirii, nu te face cinic, te face clar. În episodul următor vom vorbi despre întoarcerea la vederea interioară, despre cum îți recuperezi discernământul și alegi din nou din esență, nu din aparență. Pentru că adevărata putere nu este să fii impresionat, ci să fii hrănit